Bună ziua, noi suntem aici la Palatul Copilor și astăzi voi lua un interviu cu tatăl meu. Ce ți-ai dorit să te faci când erai mic? Bună ziua. Până să ajung la liceu, la timpurile și vremurile de atunci, am dorit să ajung pilot. Ulterior, viața îți oferă diferite oportunități, se schimbă. Mulțumesc. Cum era copilăria ta? Tată, copilăria mea diferă de copilăria voastră, pentru că timpurile au evoluat, informația este din ce în ce mai puternică, voi nu vă mai jucați și pierdeți timp în fața calculatorului, televizorului, laptopului, pe când noi, părinții voștri, tot timpul, la timpul de acum, erau ierni adevărate, zăpadă de 2 metri, mergeam la Săniuș, la Derdeluș, vara mergeam, ne scăldam în Bistriță sau în Siret. Era o copilărie adevărată ca poveștile lui Ion Creangă. Era mai bine înainte fără tehnologie? Sigur. Mama ta te certa des, de ce? Aceeași întrebare ți-o pun și eu ție. De ce te certăm noi pe tine? Poți să-mi spui una dintre năzbâitele tale din copilărie? Ca orice copil, adulții la rândul lor, în tinerețea lor, au făcut năzbâtii. Eu, fiind o fire la fel de energică ca și tine, am făcut multe, multe, multe năzbâtii. Ce crezi tu că înseamnă să fii un părinte bun? Să fii un părinte bun înseamnă să pretinzi copilului tău lucruri adevărate pentru a-l pregăti pentru viață, însemnând să învețe, să asculte, să fie cu minte și iar să învețe. Că învățatul prezintă o garanție a viitorului într-o lume adevărată, democrată și în care lucrurile sunt puse bine la punct. Îmi poți spune ce dorești tu? Ce dorești tu să mă fac în vârf mare? Eu știu deja, da? Întrebare inutilă atunci? Tăticu, dorești și cu mămica să devii? Doctoriță. Mulțumim frumos. Care a fost cel mai mare vis al tău? Cel mai mare vis al meu încă nu s-a împlinit. Tăticu dorește să vă vadă, să ajung, să trăiesc, să vă văd pe toate patru mirese. Care este pasionata cea mai mare? Voi. Vă mulțumim de răspunsuri și noi am fost de la Palatul Copilor. La revedere! Să fii sănătoasă, tăticule, de stic.